În această viață am avut parte doar de suferință, dar niciodată nu am fost genul ce prefera umilința. Mereu mi-am dat silința și am ieșit cu bine din tot. Mulți amenință fără rost când vor lua ce e mai scump, dar onoarea nu poate fi furată nici măcar după ce trec în neființă. Atâtea aberanțe, sunteți toți doar niște târpe. Dacă am făcut o piesă despre inima mea abandonată, nu înseamnă că toate piesele vor fi așa. Deci marș că nu ai înțeles nimic. În România mea o piesă despre realitate nu e bine primită. În schimb dacă cânti cu o târfă și spui 911, te ridică toți în zlăvi. Vai ce piesă bună. Dar știi care e partea amuzantă? Mulți te ascultă, dar puțini te vor susține. Când munca ta nu e răsplătită, apar supărări. Și eu sunt atât de pierdut într-o lume atât de nepăsătoare. Merg pe stradă și văd atâtea chipuri, trec toți simpli călători. Persoane dragi pentru care am luptat, m-au uitat, m-au aruncat. Dar nu e nimic, rămân plin de bunătate, dar sunt tot mai rece la câte văd cu ochii mei. Ce acceptă reguli morale, nimic nu mă topește, e greu. Și de fapt așa a fost mereu, lumea m-a uitat și m-a scuipat. Deși de multe ori m-a durut, eu sunt mândru că până în prezent nu m-am îngenunchiat. Sunt torturat de gânduri, acaparat de trecut, un simplu visător, dar prefer să rămân așa decât să uit. Cine m-a crescut, cine mi-a întins mâna, cine a fost acolo când am fost la pământ. Mulți au crezut că m-am doborât cu vorbe goale. Problema e că m-am ambiționat, am frecventat biblioteca de mic copil. Am preferat lectura, iubesc istoria, am învățat să nu mă pierd în întuneric. Trebuie să fiu puternic, soarele va apărea pe cer și tot ce e bun va apărea la un moment dat. Și sunt pus pe fapte în fiecare noapte. Aud șoapte înțelepte, mă ghidează, eliberează, dar pe voi vă interesează? Chiar contează, eu voi reuși pentru că pot, am încredere în mine. Yo, Tavizico.